Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timp și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi o descoperim împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Ok. Cristina, la 3, te conectezi cu toată informația legată de cimatică. 1, 2, 3, Stai, cimatică sau cinematică? cimatica. Ok. Mhm. Ce simbol sau imagine apare acum care reprezintă esența pură a sunetului? De asta. Da, Nu, nu înțelegeam de ce a venit simbolul ăsta. Ok, acum are sens. E ca o bobină pe care de cupru a mhm, venit prima oară și a venit pe o vibrație a unei legume, a, un ardei iute, de fapt dulce iute, cu o energie de foc. ce de foc. Ne putem conecta cu momentul primordial în care prima vibrație a luat naștere? Să o facem la 3. 1, 2 și 3. Ok. A reușit. Cum se manifestă această primă vibrație în Da, zi. corpurile noastre? Ok, vine în mai multe feluri. Că e ca un cântec lung, sau mai bine zis, îl văd pornind dintr-un corn, ca un râu de lapte. El sunt diverse navi, bărci, dar la noi în corpuri, ca o amintire străveche, ca un cântec care ne pune la somn să adormim sau ca o îmbrățișare caldă. Adică asta e în Mhm. primul rând. Să văd dacă noi, în funcție de frecvențele noastre, ceea ce vrem să trăim, să schimbă, cumva s-ar schimba, dacă, nu că s-ar schimba, dacă ne uităm la ea, dacă ne întoarcem privirea spre ea, putem să vedem un, un loc atât de profund, fără fund. Putem și din apa respectivă, din râul respectiv, ne privește ceva, sunt doi ochi care ne privește, de fapt noi ne privim pe noi. Aș spune că, în primul rând, ai avea senzația de teamă, de cutremur, dar pe urmă te liniștești și poți să fie cumva ca o gură care te mănâncă și te absorbe, care te digeră pe apoi.
dar te conectezi la primul sunet, prima vibrație care a luat naștere în univers. 1, 2, 3. Ok. Um, Au venit în mai multe feluri. Au venit ca plânsă de copil la momentul care se naște după ce este născut și plânge. Așa au venit, ca asta ar fi primul sunet. Dar, pe urmă, au venit foarte multe imagini din Egipt, din mitologia egipteană. Descrierea primordială de acolo, facerea. Nu au venit din alte mitologii, au venit din Egipt. Frecvența respectivă și au trecut prin hărpile lor. Harpele lor, da? Harpă, da. Da, da, instrumentul, da. De ce anume vine din Egipt? Suntem mai mult legați de Egipt noi? Este o percepere mai vastă a noastră? Um, Oarecum, răspunsul vine în felul următor, că din cauza lui Osiris, din cauza soarelui, din cauza morții de acolo, transformarea, procesul lor de transformare a morții și a renașterii, că ar fi cel mai relevant pe informații de înțelegere. Cum se manifestă această primă vibrație în întregul corp? Ah, ok, dacă îl aduci în corp, în mod conștient, vine din călcăi până în coroană, până în creștetul capului, și electrizează, e ca un fel de conductor. Da, electrizează tot corpul, aduce un câmp mai mare, face un câmp mai mare, ca un fulger. Văd acum și experimentele dinainte, de la începutul electricității, cumva. As, Ar fi la fel ce se întâmplă în corpul nostru, cum se întâmplă acolo. Acum să mă uit dacă poate fi într-un fel manipulată dintr-un program, în mod pozitiv sau destructiv. Te uiți dacă ți-a venit această informație. Ok, dacă e transformat în mod pozitiv, poți să o folosești ca să ai un sol foarte, mm, nu profund, productiv, să pui sămânța și să crească foarte rapid. Toate ideile tale să crească în volum, să crească în fructe, în rod. Se catalizează. Da, acum, în mod negativ, dacă se poate folosi, poți să-ți... Da, e exact pe minus, în același sens, să Mhm. îți seci energia, să fii ca o armă nucleară, până la urmă, pentru corpul tău. Să-ți polueze solul, mintea, să ți-o distrugă, ca un efect de absorpție înăuntru și dispari. E un nimic, cumva. Dispari în el. Ce înțelegem acum despre legătura dintre sunet și materie? În mod involuntar, subconștient, e jumătate, înțelegem. Corpul uman e făcut să aibă un anumit spectru de înțelegere
prin percepțiile lui. Și cumva când intri pe vibrații sau într-o transă, poți să te pierzi, dar în momentul în care să pierzi, adică să fii în starea respectivă până te contopești cu ea. Dar în momentul în care revii în corp, îți pui iarăși filtrele. Și atunci rămâi ca cu amintirea, rămâi cu senzația, rămâi cu ceva ce știi și ai vrea să aduci toată puterea ta dinăuntru în afară, cunoașterea. Se poate înțelege, dar de mai mulți oameni în același timp, dar tot așa ai nevoie de un fel de transă, o manipulare colectivă. Poate să fie considerată manipulare colectivă din cauza că e o transă. De asta e la limită cumva, dar e un dans. Cumva trebuie să fie mai mulți oameni în același ritm, în același câmp, ca o flacără. Devii una cu o flacără. Și flacăra respectivă să fie frecvența. Și atunci tot se deschid și canalizează informația, portalul și dinăuntru lor ies acele energii și se creează un câmp vibrațional peste loc, peste planetă și se duce în tot universul cumva. Ce știm noi acum ca societate, parțial mai nimic. Nu, toate cântecele de acum bat pe altă frecvență. Frecvența E prima impusă? ceacră. Da, da. Deci nu știu oamenii ce își doresc din cauza că sunt, bineînțeles, curentele muzicale date și organizate de câte alții, tocmai din cauza că se creează o pătură vibrațională care ne menține în același program, aceleași dorințe repetitive, majoritatea sexuale, pe avuție, pe dorințele, primele lor trei chakre. Și îți iau puterea și te seacă. Care este sentimentul de a percepe frecvența fundamentală a propriei ființe? Prima ar fi de intrare, pace, calm și liniște, frecvențele emoțiilor respective, de conectare cu natura, cu tine cumva înțelegerea aspectului că totul este una. Tu ești totul, totul ești tu. Tu ești în totul și totul este în tine, da? Da. Pentru asta trebuie să faci liniște și dacă stai în natură, să te conectezi cu elementele din afară, adică prin vânt, prin să auzi foșnetul copacilor, simți energia pământului, să simți unitatea. Dai voie tuturor frecvențelor să treacă prin corpul tău. Da, tu devii acel purtător de energie. Te transformi într-un difuzor a sunetelor din jur. Da, primești și dai, da. Și difuzor amplifici în momentul în care, Mhm. de exemplu, să întregești tot sistemul pe care îl ai înăuntru pe frecvențe de sunet, atunci se produce un spectacol vizual, uh, nu ca un foc de artificii, dar e pur și simplu o explozie de culori albastru, alb, foarte frumos. Unde ne conduce această percepție a sunetului interior? Prima informație vine că spre lumină, spre înțelegere, spre conectare, fiindcă cumva tot ce ne conectează la lumină trage întunericul, trage tot ce te apasă, trage toate neînțelegerile tale la suprafață să fie integrate de lumină.
Ce model geometric vedem formându-ne în minte ca răspuns la sunetul aum sau om? Um, um, ok, vin mai multe cumva în funcție de înțelegerea noastră și de intenția noastră, că poate să vină drept efectiv acel trei întors cu puncte și Mhm. poate să vină Buddha în flăcări, dar răspunsul dincolo de ar fi o flacără. Asta e simbolul. Mhm. Mhm. Cum se transformă acest model când trecem de la o frecvență joasă la una înaltă? Își schimbă Um, culoarea? Mă uitam acum mai mult ca stare, cum te simți în acele momente. Ca și culoare în momentul care, de exemplu, ai o zi proastă și auzi un cântec, o vibrație pe om, ești atras în transă. Ești deposedat de toate lucrurile. Ea cumva îți absorbe energia neînțelegerilor sau energia joasă și o transformă. Acum, pe de o parte, din cauza că privesc în Matrix, energia este luată și pusă refolosită. Cei care trec dincolo de Matrix prin sunetul ăsta, în funcție de intenție, uh, fă- s- trece într-adevăr de la o flacără roșie la una albastră și se conectează cu totul. E ca și cum ești în galaxie, ești, Mhm. Mhm. vezi toate stelele, vezi totul, dar ai și individualitate. Uh, Rămâi prezentă cu Poți avea individualitatea o ta. flacără ca un curcubeu, nu? Mai Asta multe culori. dacă înțelegi toate aspectele, e pe nivel de conștientizare. Mhm. Putem observa momentul precis în care un sunet devine o formă? Da. Și primul lucru care a venit ca exemplu ar fi fulgi din ea Mm. și picăturile de apă. Um, Așa cum este apa la noi, în toate stările ei, așa și sunetul se transformă în diverse lucruri. Până și un fruct, dacă are o anumită formă, e tot din cauza Sunetului, da? sunetului, da, și fața omului, chipul, expresiile se transformă din cauza sunetului. E peste tot în jurul nostru, practic, și o floare care înflorește tot din cauza sunetului, culorile soarele e tot din cauza sunetului, e peste tot. Cel mai mult acum îmi vin imaginile din emisiunea Teleenciclopedie, la început cum este dat, cum era intro făcut, cu plin de viață. Mhm. Ce secret de bază al existenței ne dezvăluie geometria cimatică? Mai repet întrebarea. Ce secret de bază al existenței ne dezvăluie geometria cimatică? Ok, e peste înțelegerea umană. Păi, practic, Trebuie tot, să fii tot se creează înființată. cu sunet, nu? De la fulgi, la fructe, la flori, la... Da, da, că Trebuie să gen fie un suntem o secret de recepție. bază. Cumva dacă ești un muzician, atunci vei avea acea informație sub forma
partiturii. Secretul de bază e din unghiul din care îl privești, din cauza că ești într-un avatar, din perspectiva. Dacă, de exemplu, pictezi, poți să percepi un anumit secret de bază a sonetului prin pictură, dar e un filtru, dintr-un singur punct de vedere. Are sunetul o culoare? Da, multiple. Primul care vine, într-adevăr, e curcubeu. Care este rolul spiralei în această arhitectură vibrațională? Ok, primul ar fi de a crea, de a continua, de a evolua, diversifica și a intra în trans. E vorba, intri în transă ca să, în profunzime, de fapt, ca să poți să descoperi acele lucruri. Adică în rezonanță între. Da. Bine, acum de spirală, de exemplu, este folosită într-un construct, este folosită pe o anumită clădire, pe un anumit artefact. E o scriere, e un cod, e o cheie. Iar cheia respectivă este folosită în funcție de toată scrierea, de intenție. Că aici poate să fie, de exemplu, pe o poartă scrisă, scris simbolul alături de mai multe lucruri. Dar acel simbol de spirală poate să aibă menirea de a te capta, de a te induce în transă, ca în momentul în care tu să treci prin acea poartă, să te pierzi pe tine, să-ți dai un fragment din tine, să intri într-o altă lume, diverse. Adică să te duci nu neapărat în viața asta, în acel loc, ci pur și simplu îți iei amprenta ca mai târziu să rezonezi cu acel loc. De asta, cumva, spirala poate fi mai multe lucruri în funcție de intenție. De asta, cumva, cheia sol ar fi parțial la fel, să deschizi cu un Mhm, asemenea mhm. simbol. Că îți ia energia, ți-o modulează, ți-o duce într-un anumit fel de la început, da? Ca și un ritual. Că se învârte, apoi se duce în sus, face bucla și se Mhm. duce într-un jos, într-un dispozitiv, biluța aia neagră, plină. Are importanță de unde începe a o vizualiza, o desena, o crea această cheie sol? Da, are important să fie ce tare. Pentru noi este începutul, dar pentru ei este sfârșitul. E între planuri cheia. Mhm. Cine sunt ei? Prima informație ar veni că e Anubis. Anubis. Mhm. Parțial, acum că tot mă uit la peste Egipt, ei au folosit foarte mult tehnologia asta, inscripțiile. Au fost printre primii care au folosit aici pe pământ, în modul în care știm noi. Nu vorbim de ce era înainte, de Atlantis și Mu. Mhm. Nu aici. Da, sunt uimit. Da, și eu. Cum se raportează aceste forme simple la structurile complexe din natură? Să spunem, floarea soarelui sau cochilia. Da, au venit de-a lungul sesiunii informația, să știi, au venit
pattern respectiv care se găsește peste tot. De asta e gen, și-am zis, am precizat că e de dezvoltare, evoluție, uh, dinăuntru în afară. Și este într-adevăr geometria care e un pattern repetitiv, dar spre evoluție, spre desfacere, continuu. Întrebarea era de la început. Cum se raportează aceste forme simple la Aha, structurile complexe din natură? Și crește, evoluează. un minim de informație, floarea soarelui, cochilia. Da, da. Bine, ar fi cheia realității manifestării în realității noastre, cumva. De asta avem totdeauna un șir din numere, niște reguli. De asta avem numerologia, de asta avem cerul, de asta avem toate ramurile științei pe care le avem, din cauza că este o repetiție și se raportează matematic, ceva ce putem desluși. E manifestarea fizicalității. Sper să aibă sens pentru toată lumea. Da, da. Fiindcă cumva cifrele sunt și ei ele chei și atunci avem șirul respectiv în noi și oriunde ne privim, în realitate, în manifestare. Și dacă, de exemplu, înțelegem un aspect al geometriei a unui număr, înțelegem și o bucată din noi. Și pe măsură ce descoperim acel lucru în exteriorul nostru, de fapt ne descoperim pe noi. Dar și când ne descoperim pe noi, descoperim ce e în jurul nostru. E o continuă creație, desfacere. Este orice formă are sunet, are culoare, toate formele au sunet și culoare, nu? Este o Da, armonie. Orice, parțial putem înțelege așa, da, orice cifră, orice literă, orice semn, da. da. Ce zonă a corpului fizic rezonează cel mai puternic cu frecvența armoniei? Inima, câmpul emoțional, cel mai puternic, din cauza că așa se transformă în realitatea la noi. Pe urmă este dus în mental și în câmpul celălalt sexual. Um, la noi, în societatea noastră, ar fi valabil informația asta. În societatea de altă dată era invers. Adică fie că era prin câmpul sexual și apoi urca în sus, sau fie era prin mental. La noi este prin emoțional. Chakra a treia, Nu, inimă. pe inimă, 4. Poate și coborâ, poate și urca, da? Da. Cumva din cauza realității noastre a 3D-ului, din cauza că noi avem nevoie, noi avem, cei care au făcut avatarurile au nevoie de emoțiile noastre. Emoțiile noastre sunt cele care alchimizează energia de care au ei nevoie pentru a întreține sistemul. Și atunci, și noi cumva experimentăm în lumea asta pentru emoții, că e ceva, nu prea găsești. E cam rar să ai toate în corpurile astea și emoționalul atât de dezvoltat. Și atunci, pentru ei, pentru partea subliminală care vine aici la început să experimenteze, ar fi un win-win, o situație de câștig-câștig, dar pe urmă, după ce intră în uitare, nu mai este o situație de win-win, ci este pur și simplu o spălare, o manipulare din partea entităților, celor care fac corpurile, din cauza că te pierzi în emoții.
îți trăiești prea mult. Tu construiești realitatea prin emoțiile pe care le ai. Și involuntar, din cauza că rămâi pe aceleași frecvențe, care bineînțeles că sunt controlate și gestionate, generezi realitatea pe care o doresc ei. Dar în același timp, în momentul în care tu devii conștient de emoțiile tale, îți controlezi gândurile, percepi că nu sunt ale tale, atunci îți creezi realitatea pe care o vrei tu, folosind și ținând emoția în tine pe care ți-o dorești. Alchimizezi acele emoții cum dorești tu și nu mai ești condus. Te desprinzi de programe și atunci devii conștient. Putem vedea sau auzi frecvența care ar putea reechilibra această zonă a inimii? Da, da, parțial cu urechile noastre și parțial cu înțelegerea noastră și înțelegerea noastră o percep că ar veni dinăuntru, din prima chakră uh, a amintirilor, acea amintire de care pomeneam la începutul sesiunii cumva. Mhm. Dar o putem percepe cu urechile noastre și primul exemplu care a venit ar fi bătăile inimii. Așa cum o mamă se conectează de făt și fătul de Mhm. mamă, Mhm. gen prin inimă. Se liniștește când îi aude bătăile inimii. Da, și formează așa un câmp împreună. Mhm. Mhm. Cum arată celula sănătoasă sub influența sunetului potrivit? Dansează. Um, Mi-ai da? citit gândul, da, da, am vrut Da, ai vrut să zici dansează. Da, da. dansează, e așa pare fericită, știi, merge de colo în colo. Și mai vine sentimentul că s-ar simți ca o floare, iarăși același sentiment că crește, se dezvoltă, se extinde. Și poate să crească ea ca individ, poate să se dezvolte ca dintr-un sine, să se desprindă. Poate să devină o conștiință înăuntru altei conștiințe. Și într-un fel, ce tare, într-un fel se facă sufletele perechi în felul ăsta. Gen, e o parte din procesul sufletului lor, pereche, Se naștere. poate diviza sau se poate înmulți pentru a deveni suflete pereche? Da, dar e parțial, e ceea ce Parțial. informație vine din cauza subiectului. Mhm. Sufletele pereche sunt mult mai mult de atât. Ce sunet sau mantră apare pentru echilibrarea sistemului endocrin? Um, ok, nu vine un singur sunet care este repetat la infinit sau pentru o perioadă de timp, din câteva silabe dintr-o singură, ci un șir Un șir de, de sunete, da? da, e ca o incantație, e ca un șopot? Nu știu, când șoptești, dar Mhm. vorbești foarte repede Mhm. și Mhm. se creează așa un șir. Pe de altă parte, depinde și cu ce este făcut. Mantra ar fi cu gura Mhm. și o anumită mantră în funcție de unde o duci, Pe unde o expediezi, nu? da, dar
la noi, acum că mă uit, mai degrabă este valabil, adică dacă nu știi ce faci, nu știi, nu-ți pui intenția cum trebuie, mai degrabă folosești un aparat. Asta văd că sunt Mhm. aparate care sunt deja performante, special dedicate pentru sistemul endocrin, să-l stabilizeze și să ajute să împingă, să-și facă treaba. Dar înainte de a pronunța, să spunem, a pronunța acest sunet, este necesar de a introduce careva program în el? Intenție. Intenție. Intenție și dacă te ajută să vizualizezi tot Mhm, sistemul mhm. tău, atunci e și mai bine cumva ca Tot să proce- știi și tot procesul de tot vindecare. procesul. Da, te ajută foarte mult să faci prin toate simțurile tale Mhm, ceva mhm, ca să ajuți să pui alături de mantra respectiv, de sunetul respectiv, să-l împingi, adică să știi ce să faci, că în felul ăsta percepi un anumit blocaj, mhm, mhm. dacă l-ai sau nu. Trebuie perceput pe toate canalele. Mhm. Cum a fost utilizat sunetul pentru vindecare în civilizațiile antice, de care, din care am făcut parte și noi? Ok. În primul rând, de laudă și preaslăvire. În momentul în care civilizațiile au făcut lucrul ăsta, au invocat anumite puteri, tocmai ca să creeze, fiindcă lumea noastră este făcută prin reciclare, prin programe repetitive a acelor forțe primordiale. Mm. Și atunci ei își extrageau puterea din acele programe, bineînțeles, modelate de ei, de fiecare, pe nevoile fiecăruia, adică fiecare societate avea câte o anumită nevoie și atunci aduceau prea slăvire și în momentul în care aduceau, ei pur și simplu o scoteau din funduri la suprafață. Și pe urmă aveau alte incantații, alte slujbe, cântece, cum se cheamă, instrumente de direcționare a acelei energii. Și aici era în funcție de rang folosită. Putea să facă ca un egregor, adică un fel de cupolă deasupra așezământului. Putea să se facă un fel de legătură în trib a colectivului prin inimă, sau prin plexus, cumva depindea de cântec, dar se făcea o legătură. Din care toți își trăgeau puterea. Foloseau sunetul și, bineînțeles, pentru intimidare, când mergeau la război, pentru invocarea spiritelor, a puterilor, pentru transformare, mai ales bărbații în timp ce luptau sau înainte, ca să fii posedați, să fii vas al unor zeități. Uh, În practic, cam în același mod facem și noi, numai că acum noi nu facem lucrul ăsta conștient. Înainte, oamenii erau foarte conștienți de aceste puteri, cumva de ce butoane apasă. Foarte multe sunete erau folosite pentru predarea puterii, pentru punerea sufletului a părții subliminale în mâinile unor entități. Adică ai tu grijă de mine, ai grijă de copilul ăsta. Mhm. Se făceau contractele karmatice prin cântec, prin vorbă. De asta cumva se știa foarte bine de ce sunt folosite artele. De asta artele erau atât de Mhm. m, pe un postament puse, din cauza că ele manipulau realitatea. Și încă se creează manipularea prin arte. Dar lumea nu este atât de conștientă, deși artistul în general știe, fie că e muzician, fie că e actor, Mhm. Mhm. știe.
mod instinctiv ce aduce. Care este cel mai important sunet pentru regenerare și tinerețe eternă? Râsul. Râsul. Sunetul, da, sunetul, sunetul bunăvoinței, Mhm, sunetul, chicotul mhm. bunei dispoziții. Culoarea galben vine foarte mult aici, alături de frecvența asta. Da, cumva îți deschizi ființa și emani lumină. Zâmbetul sau râsul unui copilaș micuț care Da, se da, bucură. da. A copilor din spatele blocurilor care aleargă, fugă, joacă fotbal. Ce formă climatică are starea de pace interioară? Ok, au venit mai multe, s-au transformat. Mai multe cercuri intercalate, dar acele cercuri s-au transformat într-o sabie. Ai un material foarte puternic dacă este folosit cu direcție în sensul ăsta. Poți să aducă dreptatea să tai prin materie să poți să doară. Este un simbol simbolul puterii interioare, da? Da, folosită cu înțelepciune, cumva. Mhm. Pace în sensul de înțelepciune. Cum se transformă această formă când apare o emoție puternică, să spunem, de frică? Ok, se pierde balanța. Uh, Forma se transformă ca o smoală care curge, se, e o stare văscoasă, curge, se transformă în plâns, îți predai puterea și în funcție de următoarele acțiuni de secundă ce aduci, ce agitație, furie sau ce anume s-a perturbat starea de pace. Repetă, te rog, întrebarea. Mhm. Cum se transformă această formă când apare o emoție puternică, să spunem, de frică? Așa. Ok. Cumva dacă este ancorată în înțelepciune și se transformă în frică, poți distinge clar forma și dar încă să ai controlul. Adică tot poți să-ți păstrezi înțelepciunea chiar dacă ai Mhm. frica, să ancorezi ca să facă balanța înapoi. Dar dacă se pierde și este luat cu totul calmul, apare ca o filerie, cum am spus mai înainte, ca un fel Mhm. de Mhm. măscă, stare văscoasă, întunecată. Iar forma, așa că, știi că, pe o parte îmi vin imaginile și cu sunetul, cum știi cum sunt experimentele astea pe internet, Mhm. Mhm. că Mhm. cu nisip sau cu Nisip. sare și în funcție de vibrații își schimbă forma, Mhm. pattern-ul. Mhm. Vin și din astea, dar nu am cum să le traduc. Da, verbalizez, da, da. Da, numai dacă vă desenez, dar Altă dată, s- nu astăzi. Mm. Când se transformă pacea interioară în bucurie? Când înțelegi granița dintre ele, zidul dintre ele, este înțelegerea ce le unește. Și vorba de înțelegi și aduce o expansiune.
Ești conectat cu totul în acel moment. Dar când se transformă pacea interioară în iubire, cum își schimbă forma? Forma se schimbă la fel ca și răspunsul de mai înainte, în sensul că se extinde, luminează, dar tot prin înțelegere, tot Mhm, iubire, mhm, mhm. cumva din cauza că sunt aspecte ale luminii care ard, care Da. se dezvoltă. Și atunci tot așa apare cu înțelegerea, cu ancora în ceea ce ești, în că ești totul, că ești parte din sursă care experimentează în sursă. Ce frecvență trebuie să cântăm pentru a elibera o amintire emoțională blocată? Cântecul limbilor. Cu limbile. Sau, da, cumva a strămoșilor, așa au venit informația cu cântecul Mhm, limbilor în sensul ăsta. A, dar o altă imagine ar fi că atunci când o femeie se piaptănă și își împletește părul, mhm. ar fi un cântec, o stare interioară, că nu trebuie să aibă cu cuvinte, Un trebuie să fie fredon de o melodie, da, ceva, da? O... o stare. Și atunci ea împletește, dar în același timp își scoate amintirile de care are Mhm. nevoie, alchimizează emoțiile și, bineînțeles, acum dacă pun și toată întrebarea asta pe o variantă de întuneric, ar fi ritualurile care se fac în fața focului. Focul este într-o cupă mare pe un altar. Și dincolo de altar este un portal. uh, un preot este cel care invocă, dar nu ca un preot făcând parte dintr-o religie știută de noi, ci uh, pe întuneric cumva îl văd întunecat, totul cu roșu, cu foarte mult sânge și frecvențe sângeroase de jur, de sacrificiu. Și atunci se scoate informația prin sânge, prin legământul lui, a preotului, cumva face pe toți enoriașii lui din spate legământul și se scoate informația. În felul ăsta și se aprinde cumva portalul ăsta, entitatea vine în acel portal și vorbește informațiile de care are nevoie. Cum interacționează gândurile noastre cu câmpul vibrațional al corpului? Foarte complex, Mhm. interacționează uh, fiecare gând, fiecare cuvânt. E o frecvență, repeți și creezi acea frecvență. La început pare doar o scânteie, pare doar o liniuță, un punct și se stinge sau nu să faci legătura. Dar pe măsură ce îl repeți, um, legătura devine mai puternic și atunci câmpul, de exemplu, când îți repeți mesaje pozitive, dar în uniune cu emoțiile tale, devii luminos. Dacă îți repeți programe pozitive, devii o stea mergătoare, o flacără mergătoare. Iar dacă îți repeți și primești în subconștient în câmpurile tale, într-un fel sau altul, acele frecvenții joase, devii o unealtă, îți astupi flacăra interioară și nici nu mai vezi și atunci ești o mare neagră, un punct negru care merge și de câteodată portal a acelor frecvențe. Și asta, cumva, pentru noi, în corpul uman, poate să însemne, în felul respectiv, că în momentul în care ai programe pozitive repetate, frecvențe, adică repet, a sunetului în noi, uh,
înseamnă că totul îți merge foarte bine, înseamnă că nu te cerți, înseamnă că chiar dacă persoana din față poate să aibă o zi proastă și să răfuleze pe tine, tu să fii gen, e ok, să fii pe frecvența Privința ta. respectivă tot timpul, da? Sau dacă ești pe minus, atunci sau nu înțelegi anumite aspecte, faci boli, somatizezi toate bolile, Mhm. somatizezi în exterior ceartă, conflict, război, ai să vezi doar acel lucru și în exterior. Efectiv îți creezi realitatea prin sunet și prin cuvânt. De, mai zic atât, mai zic doar faptul că iarăși are legătură cu faptul că uh, înainte nu toată lumea scria, era în mod voluntar făcută separarea asta între cei educați și cei needucați, din cauza că în continuare cumva scrisul, în momentul în care scrii, de exemplu, creezi realitate. Deja realitatea așternută pe hârtie, e o certitudine. Sau dacă cânți, atunci creezi realitatea. Adică era o cunoaștere în care era ocultată. Acum, chiar dacă toată lumea scrie, toată lumea cântă, toată lumea desenează, Habar nu are. mm, Ce creează, da? da, Dar dacă ar vedea, s-ar conștientiza, probabil n-ar mai cânta și da, n-ar mai face acel lucru n-ar sau mai fie le-ar face, da. orienta înspre ceea ce doresc ei să experimenteze. Că prima oară asta vine, într-adevăr, că te sperii de informații, o respingi sau dacă o accepti, te temi cumva, nu mai folosești că dacă, dar pe urmă vine o anumită Oricum, integrare da, și vrei înțelegere. să o percepi, vrei să o studiezi, să o Mhm. deșifrezi, putem percepe rețeaua de sunet și lumină care leagă mintea, corpul și spiritul? Da, prin mai multe feluri. Fie cei care pot să vadă o văd, efectiv cum vine, cum se dezvoltă. Mulți o simt ca pe o căldură, ca pe un fior care îți merge. Și putem să o și auzim, dar asta mai puțin. Putem percepe în sensul că dacă faci un lucru voit, atunci știi cu siguranță că este acel lucru. Că nu este neapărat un lucru ceva valabil la toți. Fiecare are setul lui de frecvențe în câmp și atunci, în funcție de intenția lui, o să perceapă conform setului de frecvențe și a credințelor. Care este sunetul care activează conștiința cosmică sau supraconștientă? Ok, ar fi un A, nu pot să cânt acum, dar s-ar comporta ca o frecventă bandă vibrațională energetică de la sunet, de la gură, care vine pe încreștetul tău a capului, Mhm. intre în interior și se transmite mai departe. Se emană din 5 în 7, se direcționează din 5 în 7 și se emană prin Te 7. referi la Da, chakre sau la dim- da, la chakra. Da, funcționează și așa. Mhm. Că cumva trebuie să fie pe anumită calibrare. Și atunci calibrează tot, unde este nevoie și se extinde în toate părțile. Cum sună câmpul magnetic al Pământului?
Ok, acum le ascult. Pe o parte se aseamănă ca o bătaie de inimă, dar e o undă largă, nu este una cu bucle desi, Mhm. ci o buclă largă. Dar parcă ar fi obosit. Obosit. Da, parcă ar fi pe suferință. A avut și altă frecvență, cândva mai înaltă. Da, da, o avut. O venit un simbol, nu știu ce denumire are, arată ca aproape ca o flacără, ca un fel de U spre V, L, dar e flacără pe jumătate cumva. Mhm. O avut de extindere, o avut de cumva în funcție de ce nivel are societatea, ea se modelează. Și noi, în ultimii 2000 de ani, am fost pe o vibrație foarte joasă. Și atunci ea e obosită, suferă. Dar văd că, de exemplu, noi dacă am face saltul cum trebuie, ar Și-ar fi un aduce câmp aminte de verde. acest sunet, de acest Da, l-a da. uitat. Nu, nu l-a uitat. O doare și pe ea de asta cântă în felul ăsta, adică are Mhm, câmpul ăsta mhm. magnetic. În momentul în care noi îl schimbă și ea. Ce model cimatic creează rezonanța lui Schumann în conștiința colectivă? Ok, pe parte să legați toți prin rezonanța asta, dar nu creează, nu are foarte mult spațiu, ca rezonanță pot să explica sentiment, te sufocă. Nu ai spațiu, e ca și cum mergi într-o cameră, dar camera aia trebuie să mergi așa aplicat, Mhm. ca de supărare și de alchimizare a păcatelor cumva. Cumva să te uiți mereu în pământ și să culegi de acolo energia, roadele de a nu-ți îndrepta spiritul Mhm, spre mhm. alte, mai înalte. Spre alte orizonturi. Da. A fost această frecvență mult mai înaltă cândva? Înaltă în sensul că liberă. E ca și Liberă. Mhm. un tavan care poți fi urcat și coborât. Și atunci îl văd mai mult ca și cum era liber. Putem percepe muzica sferelor, sunetul planetelor și a stelelor? Da, prin intenție, prin înăuntru, prin nu, miezul ființei noastre, așa, asta ar Mhm, fi cel mhm. mai bine. Da, putem percepe. Putem să ne conectăm cu planetele, putem să... Și văd că în mod e, inconștient prin, cum zic, prin nevoile noastre ne conectăm la ele, din cauza că noi trăim într-o realitate guvernată de planetele din jur. Și atunci ne conectăm la ele, fie că vrem, fie că nu, prin dorința noastră, nevoile noastre sau prin alte programe monitorizate de alții, prin ciclurile făcute de alții, de entități, de zei, de extraterestri și de noi, din cauza că e energia noastră. Ce rol are cimatica în formarea galaxiilor și a nebuloaselor?
Într-un fel de pornire, de start, ai un mecanism de început, de bază, dar după care este, sunt lăsate liber să evolueze și structura nu mai este la fel de bine, legătura nu mai este la fel de puternică și intră alte aspecte care dezvoltă acel lucru. Cum se manifestă legea? Ca sus, așa jos, în domeniul vibrațiilor. Prin, ca un pendul, prin dualitate. La fel, adică când unii pe cât de tare mergi pe un program de lumină, atât de tare o să mergi și pe cel de jos. Dar asta dacă privim de pe planul ăsta a dualității, dar din perspectiva sursei, ar fi, nu, n-ar fi, nu este delimitarea asta că egalitate, dualitate. Ar fi că e o fracțiune foarte mică, că tot ar fi lumină și pe acel... Știi cum poți să descriu vizual? Știi spirala, regula de aur? Că devine Da, punctul ăla da, din ce în ce da. mai mic? Așa cumva ar fi uh, ce avem noi Vorbești aici. despre proporția de aur, nu? Da, da, da. Cumva energia sursa este luminoasă. Dar ce găsim noi aici ca și concept și ca realitate dualistă, a, a, negru și lumină, negru și alb, a, ar fi ce ai privi în acea spirală Mhm, și se face din ce în ce mai mic, privește în profunzime, știi? Um, Cumva pentru ea e un mic punct, dar din prisma noastră că cum se aplică vibrația ar fi că pe cât de multe ceruri sunt, atâtea de multe iaduri sunt. Dacă pe cât de multă iubire porți, pe atât de multă indiferență poți purta. mhm, mhm. Mm. Care este sunetul sau acordul fundamental al universului nostru? Stai, de la începutul Universului, nu de când au venit entitățile, nu? Da, da. Vine informația, dar nu vine de la început, vine informația că de prea slăvire a împăratului. Ok? Să dau la o parte asta și să mă duc la Da, începutul da, da. Universului. Noi nu avem nevoie de împărați. Da, Cumpărați. da. Practic ar fi intenția sursei sau a subsursei care Mhm, au creat mhm, Universul. mhm. Să distreze. E ca și, ok, e ca și cum ar fi o persoană foarte bogată și ar crea universul ăsta ca și cum ar da ceva mărunțis pentru o investiție în ceva ce s-ar distra. Are Mhm, foarte mhm. multe energie și atunci au făcut ceva să se distreze. O investiție ca pentru vacanță. Da, e o energie, zic eu, e ok, bunuță, față de alte, nu știu, subsurse care aleg să facă alte realități și universe. E spațiu de joacă, practic. De asta cred că au și putut alții să facă spațiu de joacă din cauza că au mers pe o energie de bază de spațiu de joacă. În ce civilizație sau epocă a fost cunoașterea cimaticii la apogeu?
Din societatea noastră, în momentul barocului, Barocul. Mhm. Dar dacă luăm ceva mai arhaic, Mu, Atlantis, în noțiuni diferite, foloseau foarte mult și ei, dar într-un fel diferit. Uh, Atlantis se baza pe mai mult pe cristale, transformare, băgau sunetele în mhm, cristale, le cristale. amplificau. Da, în cărți scriau cărți cu sunetul și în momentul în care deschideai acele cărți se lumina sunetul Mhm, și se mhm. materializa ceea ce era scris uh, ca niște proiecții holografice. Mu se conecta puțin mai diferit cu alte lucruri. Cumva ei puteau vedea frecvența sunetului dintr-o piatră, dintr-o Mhm, frunză, mhm, mhm. șopteau, vorbeau cu frunzele, Vedeau cu sunetul cu ochii? doar cei inițiați văd că da, și la ei, dar în schimb aveau cunoașterea că sunetul este viață Mhm, și mhm. cumva aveau respectul ăsta și mereu ancora asta că sunetul este viață și aveau un anumit respect și un anumit, nu comportament, Formă, relație. formă, sunet, culoare era organ probabil special pentru a percepe tot în complex, da? Sunt anumite entități care vedeau cum zici tu, dar aveau și tehnologie care îi ajutau să vadă lucrul ăsta. Fie sau nu robotizat sau hibridizat ca să vadă acele aspecte. Sunt care au entități care au mers prin galaxii în galaxii doar pentru lucrul ăsta, ca să-și dezvolte organele, să poată să perceapă materia în toate formele ei și să le dețină, le controleze cumva. Și atunci luau sclavi sau personaje de pe acolo, le extrageau acele organe de simț și încercau să reproducă în ei. Fie dezvoltau experimentele pe acele subiecte, fie le luau și le însușeau, se hibridizau ei. În schimb, în afara planetei, în alte galaxii, uh, pe dimensiunile la 7 plus, puteai să-ți dezvolți tu organul respectiv, chiar dacă erai dintr-o anumită rasă, într-un anumit avatar, ca zic așa, prin cunoaștere. În- Cumva tot așa luai o altă rasă, vedeai organul lui, înțelegeai aspectul, codul și Mhm. atunci îl creșteai în tine. Um, nu apelai la ceva mai Inginerie, sângeros. Da, sau sau la inginerie. îți Da, puteai practic și... și noi facem lucrul ăsta. Și noi avem foarte multe experimente genetice și cu virus și practic facem același lucru. Dar cumva la un alt nivel. Cum erau construite structurile sacre pentru a amplifica anumite frecvențe? Să spunem, temple, piramide. Prin sunete. Ok. Da, puteau fi difuzoare, pe de o parte, și preoteasă sau o persoană desemnată să transmită. Fie erau prin telepatie, fie erau prin dispozitive de tot așa de accesare a telepaticului a câmpului și se făcea conectarea, se transmitea. Mai erau un fel de gonguri folosite și cumva dacă erau nu atacați sau dacă veneau anumite creaturi, anumite energii, se folosea energia așa templelor
și a structurilor respective, dar și a oamenilor. Dar făcea lucrul ăsta în mod voit, adică toată lumea știa că trebuie să contribui cu energie, cu anumit cântec, cu anumită vibrații, în momentul în care sunt atacați sau pedepsiți și atunci se transmitea prin temple la lucrul ăsta la toți, după cum am zis mai înainte, fie că, ca difuzor, gong, uh, fie telepatic cu ustensile. Acum, celelalte pe care le văd deasupra templelor, dispozitivele nu metalice, da, metalice de fapt, nu erau pe bază de sunet, era un fel de și electricitate, dar tot pentru facerea unui câmp anume cu o anumită intenție. Tu ai spus frecvenții, nu neapărat sunet, nu? Cum erau construite structurile sacre pentru a amplifica anumite frecvențe. Cum erau construite. Ok, văd că trebuia să aibă o structură tubulară Anumite din forme, mijloc, da. Mhm. da, în afară. Um, Iarăși trebuie să desenez ca să arăt cum erau. Aceeași cochilie, Da, și trebuia să făcută și din același material. Conta foarte mult material, dacă era din mhm, granit, din piatră, mhm, mhm. și conta și baza, da, putea să fie diferită, baza dintr-un material diferit, ca și ce avem noi, dispozitive electrice, din diferite materiale ca să aibă o anumită conductivitate. Ce instrumente muzicale antice erau cele mai puternice din punct de vedere cimatic? Ok, cel mai exemplu care vine acum ar fi harpa și conul ăla lung. Mhm. Ar mai fi și fluierul. Era un fluier mic, dar zici că e cuțit. Nu era rotund, nu era un tub. Mai mult plat? Da, și nu foarte lung. Scurt și era maroniu, ocru maroniu. Din ce material era? Os, Os. Un anumit os, mamifer. mamifer. Dar din spectru instrumentelor contemporane, Piano. piano. Acumva, piano ar fi din cauza clapelor, că sunt atât Mhm. de multe, 88 sau câte are, dar și, de exemplu, vioara sau viola, din cauza că îți intră în inimă. Mm, Se face legătura în mod diferit, dar doar toate trei, de fapt, te duc în acea direcție. Mhm. Cum va folosi umanitatea avansată a viitorului cematica? Este deja folosit într-un mod de care noi nu știm de el, de captarea atenției noastre, dar pe viitor. Ok, o să formezi imagini în aer prin sunet. Aș văd cumva navele sau un fel de nave drone care fac, uh, nu știu, niște clipuri publicitare în aer Mhm, mhm. și noi să privim acele lucruri
ca pe un anunț publicitar. Um, mai iarăși mai folosesc pentru trenuri, pentru șina Mhm, electromagnetică mhm, cu magneții, respectiv mhm. pentru deplasare. Folosesc iarăși sunetul. Pentru a scapa de atracția Pământului, da? Da, și Perna iarăși la magnetică, da? operații. Da, da, izolează cumva totul prin sunet, direcționează și pentru operațiile pe inimă, văd că fac lucrul ăsta. Tot prin sunet, tot prin tehnologia asta. În locul unui bisturiu Da, da, pentru da, e automatizat și pe ochi, pentru lucrurile foarte precise. E cumva alături de un fel de laser. pe frecvența sunetului. Mhm. Da, cumva codează prin sunet și laserul respectiv se duce ca un Mm, bisturiu. mhm, mhm. Care este cheia pentru a compune muzica care vindică nu doar corpul, ci și destinul? Destinul. Mhm. Destinul, adică contractele, roata aromatică. Um, ok, deci dacă noi putem să facem un sunet să ne scape de contracte și de Da, karme și de da, da, destin. da, da. Da, putem să facem, da. Da, putem să facem. E un sunet, frecvența voinței și a discernământului, acel nu foarte puternic, autoritar, nu mai Dar, gen de impunere. dar frecvențele cele care ne dau târcoale la chakrele superioare, cele patru, Frecvențele la ce fel de frecvențe care ne dau târcoale? care ne ating inima. Pozitive în Da, sensul da, da, expandării și da, luminării. da, da. Ok, tot prin percepția emoțiilor pot să le traduc. De stingere, de înțelegere, de o gratitudine, exprimare, condensarea adevărului în sensul ca să fie ca un bisturiu. Când ai o cunoaștere, acționezi conform. Uh, Practic, tot ce știm despre ceacrele superioare, la nivel de emoții, se traduce și în sunet. Tot ce poți să îți repeți prin cuvânt sau poți să cânți acele fraze de împuternicire, că ești autentic, că ești iubire, îți transformă realitatea. Cristina, găsim în spațiu și timp o așa muzică. La trei o căutăm pentru a o găsi. Unu, doi, trei. Ok, nu a venit ce mă așteptam, a venit un plâns. Plânge cineva în momentul de față. Nu a venit răspunsul. Mai numără o dată, te rog, deci. Să mă La conectez de trei te spațiu-timp. conectezi în spațiu și în timp pentru a găsi acea muzică
care ne transformă la nivelul chakrelor superioare. 1, 2, 3. Da, ok. Bun. Văd acum o tipă dansând. Îi se cântă la un instrument cu coarde. Are forma unei lacrimi, nu-i chitară. Mhm. Și tot pe timp de seară, alături de un foc. Este ea în grădină. Și este cerul deschis, nu este închis ca acum. Da, da, sunt mai multe de asemenea cântece de săltare, cumva un joc, o muzică ce te saltă, te bine dispune. Acum să mă conectez la un cântec anume gen imn sau să văd La în ceva sensul foarte ăsta. înalt, prevențional, care să poată trata prin accesarea chakrelor superioare. Să te unească cu universul, să te Da, expandezi, să da, te... da. Nu, nimic făcut din gura umană nu vine ca exemplu, Mhm. ci vine ca un cod. Mm, Răspunsul ar fi un cod care îți deschide câmpurile pe cele 7 planuri, 7 culori ale ceacurilor a corpului. Își devii tu un foc care dansează. Este o mantră, Nu, este o amintire. o amintire. Dar văd că este undeva, nu unde cunoaștem noi, nici în Atlantida, nici de când erau civilizații, ci pur și Mhm. simplu de la începutul planetei, practic, când totul era foarte deschis. Și erau primele ființe pe planetă și în modul ăla ei făceau un fel de combustie, foc spontan. Mhm. Și tu deveneai acele lucruri și practic nu mai existai aici pe planetă, că erai unul cu toate, ieșeai de pe planetă în modul ăsta, un fel de moarte. Poate fi această muzică prielnică de ascultat. Dacă, da, dacă te duci ca în amintire, ca într-o transă, ca așa, m, dar să o experimentezi aici, să faci același lucru, nu ești lăsat. Acest, Ar teroriza și pe entități, că nici ei nu ar ști ce se întâmplă. Dar nu ești lăsată să fii complet, să ai metode atât de multe de scăpare. oricum, Cristina, la 3 înregistrăm această melodie. 1, 2, 3. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Formăm o sferă de vibrație sursă primordială. 1, 2, 3. Scriem în această sferă. O informăm cu această melodie și la 3 o expediem către toți cei care își doresc să asculte o muzică care ajută la conștientizare. 1, 2 și 3. Ok? S-a dus peste tot pământul. S-a dus și sub formă de bere, dar sub formă de val. Și este luată. Ok, destul de multă lume. Mai ales prin Occident.
este luată informația. Cristina, am ajuns la finalul sesiunii. Acum la 3, ne deconectăm de la toți, de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic de vibrația sursei primordiale care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energetiza la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, cum ești? Bine, Da, foarte bine. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!